Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera 2 și 13 ne spune că atunci când o fată trecea de la casa femeilor la casa împăratului, putea să ia tot ce vroia. Și vorbim de trecere. Și o să vorbim de cum putem trece de la un nivel la altul. Pentru că de fapt asta este creșterea spirituală. Trecere de la un nivel la altul. Dar va trebui din când în când să revin și să-ți arăt cât de tangibil și cât de real este această realitate de nivelul, de locașul, de casă. Astăzi aș vrea să mă opresc la o întâmplare care îmi vorbește foarte mult. Probabil cu siguranță m-ai auzit vorbind despre ea în diverse împrejurări, dar o voi lua ca un exemplu pentru a arăta și a demonstra anumite lucruri, ca să zic așa. Deci, în Cartea Împăraților, a doua Carte Împăraților, așa, a doua Carte Împăraților, capitolul 4, vedem acolo întâmplarea, începând cu versetul 8, întâmplarea această femeie bogată din Sunem. O femeie bogată din Sunem. Biblia zice, versetul 8, într-o zi Elisei trecea prin Sunem. Acolo era o femeie bogată. Ea a stăruit de el să primească să mănânce la ea și ori de câte ori trecea, se ducea să mănânce la ea. Ea a zis bărbatul ei, iată și că omul acesta care trece totdeauna pe la noi este un om sfânt al lui Dumnezeu, să facem o mică odaie sus cu ziduri și să punem în ea în pat pentru el o masă, un scaun și un sfeșnic ca să stea acolo când va veni la noi. Elisei, întorcându-se la Sunem, s-a dus în odaia de sus și s-a culcat acolo. El a zis slujitorului său Geazi, cheamă-o pe sunamita aceasta. Geazi a chemat-o și a venit înaintea lui. Și Elisei a zis lui Geazi, spune, iată, pentru noi tu ți-ai făcut toată tulburarea aceasta. Noi, ce putem face pentru tine? Noi, ce putem face pentru tine? Pentru că această femeie a fost așa, cum să zic, primitor de oaspet, ca să zic așa. Nu numai că a stăruit de el să-l invite, dar apoi, efectiv, și-a schimbat planul casei, structura casei, numai să-i facă loc lui. O imagine frumoasă cum trebuie să ne schimbăm viața, ca să ne asigurăm că Iisus Hristos are loc în viața noastră. Să ne schimbăm, să zic, agenda, programele din agenda, să ne asigurăm că Domnul Iisus are efectiv loc. Și atunci procul vine și zice, ce putem face pentru tine? Și aici aș vrea să fii foarte atent. O să pun anumite întrebări aici, la care aș vrea să ne gândim. Și înainte să pun aceste întrebări, aș vrea să spun lucrul următor. Un om cum este Elisei este proroc și nu oricare proroc, era un om dedicat lucrării lui Dumnezeu. Deci nu poți să pui în chestiune dedicarea lui. Nu poți să pui în chestiune faptul că pentru el lucrarea lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu
era ceea ce era important. La fel cum era și pentru stăpânul sau, stăpânul lui, maestrul lui, ca să zic așa, Ilie. Da? Deci aici vorbim de cineva foarte dedicat. Vorbim de cineva care îl cunoaște pe Dumnezeu la un nivel destul de avansat, dar nu este un începător. Asta e foarte important de menționat aici. Nu cred că eu, de exemplu, nu aș zice asta, pentru că nu ar fi adevărat. Nu, de exemplu, aș zice, eu îmi pasă mai mult voia lui Dumnezeu decât îi pasa lui Elisei. Și o să înțelegi de ce spun asta. Tu, dacă îmi spui că ție îți pasă mai mult de voia lui Dumnezeu decât îi pasa lui Elisei, nu o să te cred. Scuză-mă, dar nu o să te cred. Pentru că omul ăsta nu zic că nu-ți pasă, dar dacă tu îmi spui că îți pasă mai mult voia lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu, decât lui Elisei, nu o să cred. Dacă zici că îți pasă mai mult, dacă îmi spui, uite, pentru mine voia lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu, e primul lucru în viața mea, o să te cred. Dar dacă tu vii și îmi spui, pentru mine contează mai mult decât conta pentru Elisei, nu o să te cred. Poate e adevărat, dar eu nu o să te cred. Deci omul acesta, nu putem spune că noi ne pasă mai mult voia lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu decât acest om, când acest om și-a dedicat viața în doar lucrarea lui Dumnezeu. Nu face altceva decât asta. În ziua când Eli l-a chemat, când a aruncat mantaua pe el a lăsat totul, efectiv a lăsat totul în urma lui și l-a urmat pe Elie. Și apoi a urmat mai departe chemarea lui de a fi proroc în locul lui Eli sau Elie. Deci asta să fie foarte clar și o să înțelegi de ce insist. Pentru el, voia lui Dumnezeu era important. Pentru el, planul lui Dumnezeu era important. Era un om al lui Dumnezeu. Ok. Acum, iată această femeie a arătat așa multă ospitalitate. Și el zice, ce să facem pentru tine? Pentru că nu pot să exprim, nu pot să arăt așa dragoste, așa ospitalitate și să nu fi răsplătit. Ce putem face? Dar eu aș vrea să fac ceva pentru tine, dar spune-mi ce. Și acum uite ce spune prorocul, zice așa. Îi dă anumite opțiuni. Trebuie să vorbim pentru tine împăratului sau capeteni oștiri. Deși prorocul nu era un om, dacă îl vedeai, era un om, să zic, foarte simplu. De exemplu, cum este Elie sau și cum să zic, Elisei. Oameni foarte simpli. Dar, foarte interesant, când spune la femeie, ce vrei să fac pentru tine? Zice, vrei să vorbim împăratului sau capetenii oștiri? Deci, când îi spune ce vrei să facem pentru tine, e clar, nu e vorba ce să-ți cumpărăm o mașină de cafea, să-ți cumpărăm nu știu ce ai nevoie prin casă. Nu. Când el spune asta automat, când vorbește de opțiuni, prin opțiunile care le oferă Elisei, îți dai seama de un lucru. E un om care nu are nicio problemă să aibă acces la împărat. Avea acces la împărat. Deși a avut nevoie să fie găzduit. Avea acces la capitanul oștirii. Deci zice, cum te putem ajuta? Și nu e puțin lucru
să vorbești cu împărat. Mai ales în vremea lor, când împăratul zicea ceva, așa era legea. Deci nu era puțin lucru să vorbești cu împărat. Și atunci îi spune, ce să facem? Să vorbim cu împărat? Să vorbim cu capitanul oștirii? Și ea zice, ea a răspuns, eu locuiesc liniștită în mijlocul poporului meu. Cu alte cuvinte, n-am nevoie. E ok, e bine, sunt bine unde stau liniștit, e ok. Nu trebuie să vorbiți. O femeie bogată poate avea afaceri, nu știu. Putea să pună o vorbă la împărat, ok, să ne mai scadă taxele. Sau uite, avem un concurent care, nu, îți vorbesc de lucruri reale care se întâmplă în viața de zi cu zi. Uite, avem niște concurenți care cam amenință business-ul nostru. Poți să faci ceva legat de asta și așa mai departe. Încerc să fiu realist. Adică vreau să spun, putea să ceară multe lucruri, dar n-a cerut nimic. Dar Elisei nu este mulțumit. Pentru că pentru Elisei înțelegea anumite principii ale împărăției. Zice, nu. Nu am cum să primesc ce am primit de la ea și să nu o binecuvintez. Trebuie să fac ceva pentru ea. Versetul 14. Și el a zis, ce să fac pentru ea? Și el a zis, ce să fac pentru ea? Deci aici nu mai vorbește cu femeia. Femeia a zis, stau liniștit. Aici vorbește cu slujitorul lui. Ce să fac pentru ea? Deși a zis, nu mai vrea. Ok. Acum uite ce se întâmplă aici. Geazi a răspuns, ea n-are fiu și bărbatul ei este bătrân. Ok. Deci acum prorocul află că familia care l-a găzduit au totul, dar n-au moștenitor. Și poți să te întrebi cum de n-a văzut asta. Pentru că Geazi a văzut asta imediat. Pentru că de obicei există oameni care sunt mai mult conectați cu cer decât cu lucrurile pământului. Ei sunt concentrați să vadă altceva. Geazi, care era foarte materialist, și vedem asta mai departe, imediat a văzut, sunt bogat, uite cât au, uite Lamborghini în parcare și nu știu ce. Dar cine va conduce asta? Poate a întrebat la un slujitor, dar n-au moștenitor? Nu, n-au. Geazi a colectat toate informațiile. Și spune la proroc, n-au moștenitor, n-au niciun fiu. N-au niciun fiu și bărbatul ei este bătrân. Ok. Acum aș vrea să citesc reacția lui Elisei. Și el a zis, versetul 15, cheamă. Geazi a chemat-o. Elisei a zis, la anul pe vremea aceasta vei ține în brațe un fiu. Hai să facem o pauză. Cum de Elisei nu le întreabă mai întâi pe Dumnezeu? De ce Elisei nu le întreabă pe Dumnezeu spunând, dar ei n-au fiu, dar poate Dumnezeu a hotărât să fie așa. Poate e planul lui Dumnezeu pentru viața lor. Elisei nu-și pune această întrebare. Nu-l văd aici că Biblia zice, el l-a întrebat pe Domnul. Doamne, cum e cu cuplul ăsta? Pot să mă rog să aibă un copil? E ok cu voia ta? Nu cumva merg împotriva voii tale. Ți-am zis mai devreme, nu putem spune că noi ne pasă mai mult voia lui Dumnezeu decât Elisei pasă de voia lui Dumnezeu. Nu putem spune asta. Dar aici, de ce?
O familie care mult vreme n-a avut copii. El se hotărăște că vor avea un copil și nici nu le întreabă pe Dumnezeu. Nu se scrie. Tu nu-mi spune n-ai de unde să știu. Eu citesc textul. În textul nu se scrie. De fapt, când citești textul, îți dai seama cum a aflat. N-au fiu. Parcă e reacția lui. N-au niciun fiu. Cheamă, gata, știu ce o să fac pentru ea. Ok, bun, la anul vei avea un fiu. Nu numai că spune că va avea un copil, alege și sexul. Zice, vei avea un fiu. Acum te întreb, ce tupie e asta? Tu crezi că Elisei nu-i pasa de voia lui Dumnezeu? Dar de ce aici nu întreabă? Și dacă vrei să mă contrazic, te plimbi în Biblie cu oameni care o să spună lucruri fără să ne întrebe pe Dumnezeu. Și nu o să spui că oamenii respectivi nu le pasă de voia lui Dumnezeu. Dar există un motiv. Oare e greșit? Când vrem să ne rugăm, când vrem, oare e greșit să zicem, ok, vrem să fie voia lui Dumnezeu? Nu e greșit. E foarte bine. Trebuie să ne dorim voia lui Dumnezeu. E cel mai important, de fapt. Dar eu îți pun întrebarea aceasta. De ce el aici? Și de ce alții în alte împrejurări? Nu le întreabă pe Dumnezeu vrei? De ce Pavel, hai să las mai întâi pe Pavel, de ce Ioan și Petru se duc la rugăciune, văd un slabanoc de naștere? De ce nu stau mai întâi să zic, dar poate Dumnezeu are o lucrare în viața lui, poate există un plan, poate starea să ducă la, poate nu știu ce, poate nu-și pune întrebări, zic, ok, n-avem argint și ce avem, îți dăm, ridică-te. De ce ei nu stau mai întâi să se roage să zic, dar Doamne, tu vrei asta? Tu vrei că el să fie sănătos? Oare este voia ta? De ce ei nu întreabă asta? Din nou, nu zic că e greșit că noi vrem să aflăm voia lui Dumnezeu. Întrebarea mea este, de ce astfel de oameni nu le vedem mai întâi să se ducă să întrebe? Și unul poate zice, sunt călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. Aici, nici la Petru, ce ți-am zis din Faptele Apostolilor, nici aici, Biblia nu scrie că și Duhul l-a călăuzit să facă asta. Dacă, de exemplu, Duhul lui Dumnezeu voia să zică Elisei să zică vorba respectiv, în Vechiul Testament am fi citit expresie genul și mâna lui Dumnezeu a fost pe Elisei și probabil a fi primit descoperirea și s-a fi zis, uite, n-are asta, spune asta. Dar nu citim asta. Vedem că el este într-o conversație cu Gehazi. Gehazi spune problema, zice, ok, cheamă și vorbește ca și cum nimic. Zice, uite, la anul ai un fiu. Nu numai că îți spun că vei avea un copil, am și ales care va fi sexul. Va fi un fiu. Așa. Fără, hai să vedem dacă Dumnezeu să vrea, dacă nu știu ce. Nu, direct așa. Din nou, nu zic că este greșit să căutăm tot timpul care e voia lui Dumnezeu. Dar eu aici îți pun întrebare. De ce ei, în multe împrejurări, nu întreabă și spun un lucru și se întâmplă? E din cauza locaș unde se află. Au ajuns la un nivel unde unele lucruri pur și simplu le spun și se întâmplă. Elisei știa că la nivelul unde a ajuns, la fel cum avea acces la împăratul pământesc,
avea același acces la împăratul ceresc. Și Elisei știa, ok, n-are fiu. Nu știu de ce nu are. Dar eu, Elisei, o taresc că va avea un fiu. Și nimic nu se va opune la asta. E vorba de nivel. Nu oricine poate să facă asta. Erau mulți proroci în Israel. Nu orice proroc putea să vorbească așa. Pentru că și la proroci, dacă te uiți, există nivel. Nivele sau nivelul, cum se zice. O corectezi tu. De ce Petre și Ioan cu slabanogul nu au stat să întrebe, dar poate Dumnezeu vrea să fie slabanog mai departe. Și imediat au zis doar, ce avem îți dăm, ridică-te din cauza nivelul unde erau. Există un nivel când Dumnezeu zice, ești prietenul meu. Mâine o să-ți vorbesc despre un prieten lui Dumnezeu. Din Scriptură. Nu cei care se autoproclamă prietenul lui Dumnezeu, nu. Când Dumnezeu din gura lui spune, nu, ăsta e altceva. O să-ți arăt. Există un nivel. Există un nivel unde când omul ajunge acolo, poate să existe o împrejurare. Că cauza este, nu știu, este X, că este Y. Nu-l mai interesează. El știe, eu o să spun asta, o să se întâmple așa. Pentru că am acces la cel care face toate lucruri posibile. Dar nu orice fel de acces. Pentru că tu, ca și cetățeni, ai acces la președintele țării tale, adică poți să ceri o audiență. Dar, de exemplu, primul ministru, și el are acces, dar e alt acces. Și soția președintelui și are acces la președinte, dar e un alt tip de acces. Există mai multe nivele. Există mai multe locașe. E important să înțelegem asta. Pentru că altfel n-ai cum să-mi explici astfel de comportamente în Scriptură. O să mă opresc aici. Mâine o să-ți vorbesc de un prieten al lui Dumnezeu. Care a ajuns la acest nivel, unde Dumnezeu, asta e prietenul meu. Un astfel de om, din cauza nivelul unde a ajuns, numai logica lui, nu mai este logica ta și logica mea. Asta trebuie să înțelegem. Astfel de oameni cum sunt Elisei, oameni cum sunt Ioan, Petru, nu mai au aceeași logică ca tu și eu. Pentru că au ajuns la un alt nivel. Nu mai este doar vorba că sunt creștini. Nu, sunt creștini, dar au ajuns la un nivel destul de înalt. Mă opresc aici, continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.